Trebuie să recunosc, dragi prieteni grădinari, că era cu totul altul decorul când am pregătit acest strat pentru iernat, strat semănat cu ovăz, ca îngrășământ verde. Da, putem semăna cerealele ca îngrășăminte verzi sau siderate, așa cum le spune toată lumea. Cum procedăm? Vorbim astăzi, aici, acum. Avem aici stratul înălțat sau lada, cum vreți să-i spuneți, în care am avut ardei. Toată vara ne-am bucurat de frumusețea lor, de gustul special și de mulțimea de vitamine pe care o conțin. Iar de când a plouat în septembrie, parcă nu mai voiau să se oprească din a produce noi și noi fructe. Destul de târziu m-am îndurat să culeg ultimii ardei și să tai plantele așa cum procedez de obicei. Da, tai plantele, nu le smulg dacă n-au fost bolnave. Rădăcinile rămân în sol până se descompun singure. Le tai de jos cu un foarfece de vie, astfel încât să nu se împiedice grebla în tulpinile rămase, pentru că etapa următoare este greblarea resturilor de mulci de pe strat. Toate resturile merg la grămada de compost. M-am grăbit să semăn îngrășăminte verzi pentru că era foarte târziu, 27 octombrie. Și ce aveam pe stoc? Ovăz. Cu toate că era aproape sfârșit de octombrie, prognoza arăta bine pe următoarele săptămâni, așa că am forțat puțin nota și am trecut la treabă. O să vă explic de ce. Am făcut rânduri cu dosul greblei, nu prea adânci, cam de 3-4 cm. Cultivarea cerealelor ca îngrășăminte verzi nu e o noutate. Se folosește mai ales secara, care are calitatea de a înnăbuși orice altă plantă. Dar până la urmă, orice semen e bun. Important este să nu rămână pământul gol în bătaia vânturilor, a ploilor și a gerului. Înainte de a semăna, am dezinfectat sămânța cu soluții pe bază de ulei de nim, extracte din plante și microorganisme, dar am și îmbălsămat-o cu ciuperci micorizante. În acest fel, microflora patogenă este distrusă. Crește procentul de germinare și stimulează dezvoltarea ciupercilor micorizante, care ajută la o mai bună hrănire a viitoarelor plante cultivate. Ovăzul adoră răcoarea și umiditatea, așa că semănatul toamna, la mijlocul lunii octombrie, dar înainte de ploile abundente de toamnă, este cel mai bun moment. Temperatura minimă de germinație pentru ovăz este de 2-3 grade Celsius, iar plantele răsărite rezistă la temperaturi de până la minus 10, minus 12 grade Celsius. Este bine când cerealele sunt semănate cu 30-40 de zile înainte de primul îngheț, deci urmărim prognoza tot timpul. Acest timp de 30-40 de zile este suficient pentru a câștiga un volum mare de masă verde. Ovăzul meu n-a așteptat prea mult timp să răsară. După câteva zile era vizibil, iar încă după o săptămână avea 7-8 cm înălțime. În paralel, într-un alt strat, care are parte de și mai puțin soare din cauza dealului din apropiere, am semănat ovăz cu muștar și am pus și un tunel de agril deasupra pentru a păstra temperatura la interior. Primul a răsărit muștarul, dar și ovăzul, odată apărut, a prins viteză și a întrecut în înălțime muștarul destul de repede. Voi trage concluziile la primăvară dacă a meritat sau nu să fac acest tunel. Cu 10 zile, dacă l-aș fi semănat mai devreme, alta era situația. Cam pe la jumătatea lui octombrie, dacă semănăm cerealele, este perfect. Au timp să se dezvolte suficient, să formeze suficientă masă verde, astfel încât, dacă le topește cumva gerul, ele constituie un strat de mult suficient de mare. Ținând cont că ovăzul meu nu era destul de mare, am decis să mulcesc acest strat și să mulcesc aceste plante ca pe oricare alte plante cultivate. În felul acesta vor avea un strat de protecție suplimentar, iar stratul de mulci va fi foarte bun aici, în această zonă. Mulciul are mai multe efecte pe timpul iernii. Va ține cald solului și microorganismelor din sol și în același timp va ține cald și ovăzului. De unde fac rost de mulci? Caut ceva mai fin, ca să poată fi strecurat ușor și să nu acopere ovăzul cu totul.
Fac puțină curățenie prin grădină. Trag cu grebla frunzele de la pomi, pe aleea dintre pomi, și trec cu mașina de tuns, care strânge și frunzele și le toacă în același timp și mai strânge și iarba existentă. De ce e important să fie frunzele tocate? În primul rând sunt mai fine, ce vorbeam mai devreme. Apa va trece mai ușor printre ele și va uda pământul, dar se vor și descompune mai ușor la primăvară. Și poate veți spune, cum au comentat unii în filmul cu compostul, vi-l las în descriere, că e prea multă muncă. Dar acum nu mai e chiar atât de multă muncă în grădină și chiar e o plăcere să mai stăm printre plântuțele noastre dragi, în aer curat și să facem și puțină mișcare atât de importantă pentru sănătate, nu? După cum vedeți, pământul la mine în grădină nu e gol, peste tot e ceva verde. De ce e bine să semănăm îngrășăminte verzi? Sunt foarte multe motive. De exemplu, îngrășămintele verzi sunt considerate cele mai eficiente și mai avantajoase dintre îngrășămintele cu care putem aduce un aport de nutrienți în sol. Rădăcinile rămase în sol după ce tăiem îngrășămintele verzi se descompun și îmbogățesc structura solului, îmbunătățesc permeabilitatea solului și, în același timp, și cantitatea de substanță organică. Acest îngrășământ verde nu poluează apele subterane, cum se mai întâmplă cu gunoiul de grajd. Și, nu în ultimul rând, un motiv din ce în ce mai important, îngrășămintele verzi sunt ieftine, sunt ușor de obținut comparativ cu alte variante organice. Cred că am stabilit deja că în grădina de lângă casă folosim doar îngrășăminte organice, da? Aș vrea să se extindă aria asta pentru că îngrășămintele chimice și pesticidele duc în timp la distrugerea microorganismelor din sol, duc la sărăcirea solului. Deci e bine să căutăm tot timpul variantele organice pentru îngrășăminte și pentru soluțiile de tratament, ca să avem o grădină sănătoasă și o viață sănătoasă până la urmă. Cerealele, căci despre ele vorbim, nu necesită îngrijiri speciale. Rădăcinile ramificate ale cerealelor suprimă creșterea buruienilor. Sunt utile pentru toate tipurile de sol, și cel nisipos și cel lutos, în special în zonele cu pantă puternică, în zonele ploioase și cu vânt. Partea verde poate fi folosită și ca hrană pentru animale sau la mulcire. Cerealele nu tolerează înghețurile severe. De aceea, dacă prognoza arată că iarna vine mai devreme, mai bine amânăm însămânțarea pentru primăvară. Dacă totuși ne hotărâm să semănăm toamna, este bine să semănăm cu 30-40 de zile înainte de primul îngheț. Deci, așa cum am mai spus, urmărim prognoza. Secara, grâul, triticalele, orzul, orzoaica, toate se pot cultiva de toamna cu mai multe șanse decât ovăzul de a trece bine peste iarnă. Primăvara putem semăna după ce se duce zăpada sau nu mai sunt anunțate temperaturi negative, când va fi deja clar că în sfârșit înghețurile s-au retras. Dar vom vedea ce va fi și cu ovăzul meu. Teoria spune că după ce pământul este acoperit cu un strat gros de zăpadă, ovăzul va putrezi și va deveni un îngrășământ excelent pentru următoarea recoltă. O lună este suficientă pentru creșterea și maturarea ovăzului. Am un termometru aici, arată acum la 10 cm în sol 3 grade. Sunt șanse să mai crească și ovăzul meu pentru că prognoza pe următoarele 2 săptămâni este destul de bună. Se va topi zăpada. Eu am comandat niște agril, o rolă întreagă de la semințeplante.ro, pentru că am foarte multe planuri, iarna asta am multe plante de protejat și agrilul ajută extraordinar de mult în păstrarea temperaturii ceva mai mare la nivelul plantelor. Dacă ovăzul va trece iarna cu bine, va crește la primăvară, îl voi lăsa să se înalțe și apoi îl voi tunde, îl voi tăia așa cum am vorbit, ca să rămână ca un nou strat de mulci pentru plantele pe care le voi cultiva, probabil din răsad, anul următor. Cum facem răsaduri și tot ce avem nevoie pentru răsaduri, găsiți aici
într-un playlist. Aveți timp toată iarna să vă documentați pe această temă și să fiți pregătiți la primăvară cu tot ce este nevoie. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!